Da? Hai, spune. Luna m-a sfârșit și tot când mi-am amintit chezia tuturor mămicilor. Mămicuța mi-a iubit, este foarte fericită. Și mai departe? Mai departe nu știu. Hai, spune altceva. Două fetițe le are și le față cam tale. Orice ele îți doresc, imediat le și primesc și le spune câteodată: fetele mele iubite, vreau să vă văd fericite. Să știți că mama o sunt, ați vrea lângă voi vă sta. În această poezie eu mă loc a o deschide pe ființa cea iubită, mama mea cea fericită. Gata? Da. Altceva? Altceva... Mai este vreo poezie acolo să-i spui lui mama? Da. Hai, mi-i spune una. Ocelului vestit. Așa. Unde cede și eu ocelului, unde este acum de ce? Care-i ocelului meu, este în spate să s-o tai. Păi și poza.